bolnav la psihiatrie ori sănătos la pușcărie, unde ar trebui să stea infractorii care au comis crime deosebit de grave? Asta hotărăște Comisia de Expertiză Psihiatrică. Se spune că mulți infractori au reușit să scape, fiindcă s-au prefăcut bolnavi mental, însă câți dintre ei au ajuns cu adevărat acasă? După ce sunt declarați iresponsabili de către instanța de judecată, infractorii sunt obligați să treacă un tratament forțat. Cei care au reușit să scape de acolo spun că mai degrabă preferă închisoarea. Medicii psihiatri însă nu-i scapă din vizor nici pe deținuți. Ei spun că aceștia ar trebui să treacă un control psihiatric odată la 6 luni. Urmăriți în emisiunea de astăzi istoria lui Eugen, băiatul care a trecut 2 expertize psihiatrice. Ce vrei? 65 ani în pușcărie, oare? Oare jumătate de an aici? Și le dau și le fac și le prind acolo răbali, le prind anul judicat și apoi în podval. Să rămas acolo, băgată. Trebuie așa de întotdeauna. Urmăriți și soarta celor care sunt trimiși la tratament forțat de către instanțele de judecată. Și el nu se externează de acolo niciodată acasă. E legau și gata. Și îi puneau injecție și și adorneau și și țineau și legat. Cu forță nu poate fi ținut persoana în instituție. Și merge prin filmii unul, dar se duce acolo postoianul și se vede și ei.